Salutare, oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. După cum vedeți, suntem aici într-o pădure și în cele ce va urma vom încerca să facem o serie de roleplay. Ce zombie? Ce naiba căutăm? Această pădure eram în oraș. Ce naiba? De ce sunt într-o pădure? Eram în oraș. Și sunt zombie, deci cred că a venit sfârșitul lumii, apocalipsa zombie. Trebuie să explorăm puțin pe aici. O găină. Găină. O casă părăsită, cred. Să aud pe cineva intrând în ea. Oricine pe mâinile sus. Este un sătean. Bună, prietene. O să stau și eu cu tine în casă? Da. Bine! Da. Suntem într-o apocalipsă zombie. Nu, dar și nu e chiar acasă. Bine, să mă duc să caut niște lemn. Să construim casa, să refacem înapoi. Da, puțin cam ciudat. Eram în oraș, din câte mi-aduc aminte. Stăteam cu familia mea și dintr-o dată m-a lovit cineva sau ceva. Nu știu. Oricum, să luăm niște lemn, să reparăm casa, să ajutăm pe Lutean și am zis că o să avea și un târnăcop în mână. Adică să dea un târnăcop pe spate. Facem, să tăiem niște lemn. Pam. Gata. Am un os, o săgeată și niște flini sau cum uite mai. Dar nu știu, mă simt foarte aiure, nu știu ce am. Reparăm casa, chiar dacă nu se potrivește lemnul. Nu contează. Uf, Doamne, ce caut aici? Dumnezeu mă pedepsește exact doar pe mine. Pe mine mereu. Să pun aici un lemn și satene, ce-am făcut ca să satene, să fac și aici aici. Tunel, pământiță, vom sta pe scaun, la masă și vom mânca. Bine că n-avem mâncare. Am niște carne stricată, deci mai da și avem pe să mâncăm. Nu mi-este foame. Satene, ce faci? Ola, pa. Ia să-i un gust. O să fac propria ta cameră. Știți ce? Este foarte mare. Satene, uite acolo unde este toată. Ce frumos este. Pam. Să te văd eu acum cum vei mai ieși. Să văd ce face. Loot, my god! Bă, pe bune! Pe bune! Nu trebuie să te omor. Să te mai încolo. Nu te voi omor, prietena, și asta este casa mea de acum înainte. Papa, după că... Ce aici este masă? Da, lăsăm pe tot. Și voi mânca doar pe scaun atât. Uf, ce m-a făturat de ce a spus. De ce, Dumnezeu, de ce am dat dar palide? Uitați ce întunecat. Trebuie să caut niște voi să fac ceva mare pe ce să dorm. Un cal. Căluț. Că nu are așa, cred. Un cal și nu... Nu te vei pentru că îmi plac prea mult cai. O mină. Oh, cărbune. Voi face niște torțe. Da. Torțe. Da, e cam întunecat pe deci noi și avea mă cam pe
Mergem să și mâncăm. What the fuck, man? Da, mă, ce caut aici? Venit apocalipsa, zombie. Cred, nu știu. Să sperăm că nu scap. Familia mea. Familia mea. Unde este familia mea? Că dacă mă vedea cu familia mea la lucru. Oh, hai să mâncăm. Tot n-am săturat, dar totuși. Aș mânca o soteană, dar nu voi mânca, nu voi mânca. Nu este voi. Să vedem ce putem face. Îmi facem rafting. E mult. Mă pun aici, putem să facem bețe. După aia vom face niște toțe. Așa. Vom face două cufere. Vom face un cufăr. Vom face două cufere. Da, dar pune astea. Cele 3 cărbune. Cele 2 bețe și cele 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12 lămâie. Și da, mergem puțin la mine tot fără este rece, flow. Salma brăs. Hai, o să-ți dau drumul, boss. Vreau să-ți fac o farsă. Îmi pare rău. Stai. Dar acolo este cam, acolo vei dormi tu și aici vei dormi eu. Este casă. Nu trebuie. Să vedem este casa. Deci aici este casa. Pare. Hopa. Hop. Unde e? Aici. Văd tare plouă. Încă da. Plouă tare. Spargem niște piatră și să ne facem un topor. Spargem limba. După ce spargem limba, să ne facem o casă separată. Ori să-i facem lui o casă separată, dar o să ne facem noi. Pot să-mi fac și un furnaș, pot să plăiesc dacă voi găsi fier sau alte lucruri. Așa. S-a oprit ploaia. S-a oprit ploaia? Da. Ce frumos este cerul în această noapte. Zombie. Da, cum spuneam, suntem în apocalipsa zombie. Mâncare. Să baricadăm ușile, rapid, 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 rapid. Să vedem, poate putem să mai omorăm unul. Hai, lăsăm pace. Fugi! Să fugim! Zombie, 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 zombie. Zombie. Omule, să nu pleci. Vine măcar pe ore. În casă stai. Le-am baricadat. Doamne, voi încerca să mă culc pe iarbă. Să facem niște nane. Bună, bun, cam atât pe acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like. Ne vedem data viitoare.